Bună ziua! Este a 10-a oară, cred, când suntem în Grecia în 4 ani și este chiar a 2-a oară când vizităm Creta. Data trecută am mers și am vizitat locurile super faimoase, instagramabile, gen Balos, Elafonisi, plaje cu nisip roz, dar tura asta am zis nu. Hai să mergem într-o stațiune care nu este la fel de cunoscută, cu plaje minunate cu nisip, cât mai mult nisip fin. Asta va fi în introducere, ca să vă conving să vă uitați la videoclip. Asta veți vedea în acest vlog, așa că vizionare plăcută! Plecăm la mare! La care mare? Depărtare! Bă, ce bătaie de joc au putut să facă la aeroportul ăsta, ceva fantastic. Pare de ce ne-au schimbat random poarta. Primul Alexandru, vorbește primul ofițer. Alături de mine este comandantul Alexandru Aromic și am dorit să vă oferim niște informații despre întârzierea cauzată pe acest zbor. Ne cerem scuze pentru această întârziere. Este datorată din cauza faptului că la aeroport de destinație Heraklion nu sunt suficiente poziții de parcare pentru avioane și trebuie să așteptăm. E drăguță, nu? Am dat 220 de euro pe ea pe 3 zile. O să fac cel mai rapid room tour din istorie, pentru că suntem foarte obosiți. Acolo este balconul, o să vă arăt priveliștea mai bine mâine dimineață, pentru că acum suntem destul de obosiți. Aici este baia. Nu-mi place că miroase foarte urâtă naftalină. E foarte micuță baia. Și este așa un miros foarte pregnant de bătrân aici. Zici că e o casă de pensionari. Dar, vaia ce urât miroase. Dar măcar avem de toate, mă refer, este bine echipată bucătăria. Și avem aici și micul dejun. Mă rog, let's call it breakfast. Și televizor doar aici. Dar nu mai avem un aer condiționat, doar pe ăla ne bazăm? Vai, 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 vai. Bună dimineața! Hai să vedem priveliștea. Zici că e? E. Ba! Așa. Ia uite acolo ce boschete frumos tropical. Mă că e, mă. Firul ăsta mă cam deranjează, dar înțeleg că are și el o utilitate pe acest pământ. But cute. Cute. Și acesta este marele nostru balcon. Adică 2 pași, dar așa arată cazarea. Stăm fix între două hoteluri, squeezed între două hoteluri și miroase foarte urât de la canalizare și nu vă recomand această cazare pentru că miroase urât și nu mi se pare că rentează banii, dar totuși arată frumos priveliștea. Cute. Asta este vacanța noastră de relaxare. Deci nu o să vedeți foarte multe activități. Avem 2 zile jumătate în care doar o să stăm la plajă și o să mergem la cele mai frumoase plaje cu nisip și... La câte mergem? Una, cred că dacă ne place. Dacă găsim pe una care ne place, la aia rămâne. Deci nu o să fie un vlog foarte cu adrenalină și antrenant, dar va fi despre relaxare. Să începem. Chid așa încet. Moment for the outfit. Și încă un cadru, uitați-vă ce frumos este, măi. Să luăm micul dejun cu priveliște, zic. Doamne, ador geanta asta, am luat-o din Schiatos, este așa frumoasă. Absolut superbă localizarea. Acum înțeleg de ce a cerut banii. Nu pentru canalizarea aia, dar uitați-vă ce priveliște, Doamne! Ce superb! Și apa e așa de curată, vă zic sincer, chiar și aici este super curată. Acolo este așa o mică zonă fancy-trency de șezlonguri. Ne-am luat un omlet. Cu șuncă ne-am luat, nu Andrei, și cu brânză, parcă, cu parmezan. Aba, nu, cu somon ne-am luat, adevărat. Și cafeluța și priveliștea. Vaporașul Rebela, doamnelor și domnilor. Ia porumbu, ia porumbu. Cum era, mă, că era porumbu și burbuiu ceva. Doamne, vorbesc unde prostii vlogul ăsta. Se vede că este vlogul nostru de vacanță, da? Uite, mă, ce mișto e, mă, e top. Uite cum înoată oamenii. E top.
Deci noi tocmai ne-am luat din nou bilete în Grecia pentru că ne place atât de mult în Grecia și deși ne aflăm în Grecia, ne-am mai luat odată bilete în Grecia. Pentru încă de faptul că ne aflăm în Grecia. 2 săptămâni, pentru că nu mai avem zile de concediu, of course. Am cam risipit totul atunci când am mers în Peru, deși aș spune mai degrabă investit. Așa că o să mergem din nou în Grecia. Vai, uite ce cadru, stai, nu te băga în cadru. Oh my god, uite cu scuterul. Măi, ador. Și o să mergem din nou în Grecia peste 2 săptămâni și... Nu, 3 săptămâni și peste 2 săptămâni mergem la Eforie. Doamnelor și domnilor, să vedeți acolo porumbelul, porumbelul. Uite ce culoare are apa. Prima oprire din vacanță va fi chiar la cea mai frumoasă și faimoasă plajă din această zonă. Asta este mașinuța noastră, am închiriat-o cu 215 euro pentru 3 zile. Noi am închiriat mașina de la Car Rental Tours. 36 de minute facem până la plajă, pentru că, v-am zis, este top. Mai este denumită și Caraibele Europei, este superbă insula respectivă. Plaja respectivă, nu insula respectivă. Plaja Vulisma este parte din motivul pentru care am ales să venim din nou în Creta. Ne-am dorit să mergem de data aceasta pentru că ultima dată am fost cazați în partea cu Hania, să mergem acum să fim cazați pe partea cu Heraklion și am găsit acest golf, acest orășel foarte mic, Aios Nikolaos, și are o grămadă de plaje cu nisip superbe, frumoase, rău de tot pe lângă. Culoarea deja se prezintă spectaculos, Doamne! Bună ziua din Creta! Nu cred că găsim, nu cred că găsim șezlonguri. Dar uite ce culoare are apa. Uite ce frumos e. Cum să preferi o plajă cu pietricele în locul la așa ceva? Este minunată. Este mai frumoasă decât mă așteptam. Costă 30 de euro șezlongurile. Noi și colecția noastră de prosoape Forever. Asta este din Rhodos și ăla e din Creta? Da. Fix ăla din Creta. Suvenirul nostru. L-am adus înapoi la sursă, la nava mamă. Mezami, fiți atenți, mi-am luat, și asta nu este reclamă, că v-aș spune, mi-am luat genul acesta de protecție solară, numai că este pe bază de apă, nu de ulei. Și gen te dai țâș, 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 vedeți? E ca și cum ar fi apă și îți hidratează pielea și nu rămâne senzația aia uleioasă. Mie personal nu-mi place. Și genul ăsta de țâș, țâș. Am stat 2 ore în apă. Vreau să vă zic că este extraordinară. O plajă de nota 10. Am luat acum telefonul să vă arăt cum este intrarea în apă. Super lină. Nisipul foarte fin. Apa este extrem de curată și are o temperatură minunată. Hai să vedeți și priveliștea la care ne-am uitat timp de 2 ore din apă. Culoarea apei este absolut superbă și vreau să vă zic că priveliștea asta așa montană, uscată, secetoasă, atât de reprezentativă pentru Creta, Doamne, a fost atât de relaxant și ne-a simțit atât de bine. Nu sunt nici măcar alge în apă, este extrem de curat. Vezi totul în jur. Stați să dau wide să vedeți. Uitați cu wide cum arată, cât este de curat. Este extrem de relaxant.
mergem să luăm prânzul acum la un restaurant care se numește Macrame. Și masa noastră, Doamne, dar ce frumoasă este zona asta la Macrame, o ador. E foarte mare complexul acesta Macrame. Este mai mult decât un restaurant, este o întreagă zonă cu șezlonguri, cu piscină, cu plajă, cu... este uriaș. Au șezlonguri ca o piscină și ai șezlonguri în mijlocul piscinei. Foarte interesant conceptul. Deci ne-am luat o salată Macrame, este foarte interesant, o combinație cu smochine, cu portocale, frunze, brânză de capră, cred. Și aici este octopus, caracatiță, arată divin. Îmi plac și farfurile. Și pe lângă aperitive, care oricum arată demențial, vi le-am prezentat deja, avem un clasic, bucuria lui Andrei, o să-i spunem, tomahawk, care în română cum se traduce? Ceafă cu cotlet, nu? O combinație. 62 de euro pentru 2 persoane. Servirea a fost excelentă și mâncarea la fel, mi-a plăcut mult. Înapoi la plajă, niciun pește iepure detectat încă. Fabuloasă plaja asta, 10 din 10, cu siguranță. Deci coborăm încetișor ca pe topogan. Hai că până am fost noi gata, deja a pus și soarele. Ne-am spălat, ne-am parfumat. Suntem gata să ieșim în oraș să mâncăm un gyros adevărat. Priveliștea de la cazarea noastră, ziua 2. Ieri nu am mai apucat să filmăm ceea ce am mâncat pentru că am preferat să stăm așa singuri. Cafeluță to go. Am dat pe o cafea 3 euro, dar este cafea de specialitate. Asta am și căutat, pentru că mie în mod normal nu-mi place cafeaua grecească, la fel cum nu-mi place nici aia turcească. – 30 de minute până la următoarea plajă. Într-un regim de peninsulă, se numește Colochitea, plaja la care o să mergem. Și vreau să vă spun că strălucește marea, mergem numai așa pe marginea apei și o să fie o porțiune chiar ca un fel de șosea, o centură. Vai, ce interesant! Ador! Este foarte frumos aici. Am intrat deja în regiunea Elunda. N-am mai văzut așa. Cred că așa îmi imaginez că este când mergi cu mașina pe insule și gen merge în Lefkada. Ca de obicei în Grecia, ăsta este un drum de 2 mașini, pe ambele sensuri circulă mașinile. Dacă vine cineva din față, te oprești, celălalt trece pe apă, pe pietre și până la urmă reușește să te depășească. Un alt drum, o altă șosea fină, grecească, cu 2 benzi, permite accesul lejer a 3-4 vehicule. Oh, dar ce zona aici este secluded, așa? Ia să vedem. O lăsa puișorii la apă, mă. Ce frumos. Da, deci drumul este doar așa. Vă rog să vizualizați. Noi am spus băiatului de la care am luat mașina că noi am mers la plajele frumoase și noi acum vrem doar așa ceva basic și nu mai mergem pe drumuri off-road, că am fost data trecută. Nu. Stai liniștit, nu. Și gata, am început excursia la pas pe acest frumos drum de piatră să ne amintească de epoca Elena.
Sincer, e un mic hike aici. Mai mult decât mă așteptam să fie. Am de 15-20 de minute tot coborâm. O să fie interesant la urcare, în schimb. Cred că suntem pe aproape acum de plajă. Văd că strălucește apa. Nu știu, am văzut alte imagini. Mamă, ce culoare are apa. Wow! Nu degeaba vine aici cu vaporul. E spectaculos. Ia! Ma, ce culoare! Dacă ați vedea cum strălucește în realitate, deci este un turcoaz așa superb. Pare că n-au șezlonguri, parcă văzusem alte imagini. Nu sunt deloc, nu? Ok. Deci știți care este problema? Noi am venit fără apă, dar am crezut că o să fie aici ceva. Dar nu este, este o fâșie foarte mică de nisip. Este foarte remote. Măi, ce să vă zic, e superbă plaja, dar am ajuns foarte greu aici, adică am mai făcut un traseu, mai mult decât mă așteptam să fie, cu siguranță. Plaja se numește Colochita și este foarte faimoasă, foarte recunoscută. Bineînțeles, culoarea este superbă, după cum vedeți. Uitați cât de tare s-a aglomerat în sub o oră cât a stat în apă. Apa este excepțională, nu vă zic, e spectaculoasă, e caldă, e frumoasă, e curată, dar s-a aglomerat foarte repede de la vapoare. Sunt foarte multe vapoare care vin aici și aduc diversi turiști, așa că se aglomerează extrem de tare și pentru mine plaja aceasta o să-i dau ca un 7,5 din 10 pentru că este greu să ajung aici, dar mi-a plăcut totul atunci când am ajuns. Și acum hai să începem traseul pe acolo, prin pădure, să știți că o să mergem, ca să ajungem înapoi la mașină. Partea cea mai frumoasă e că poți să mergi pe pietrele astea, având șlapii uzi și fiind obosită de la înot. Asta e partea cea mai mișto. N-are asta, nu e amenajată. Da, nu e amenajată, dar vezi, asta e parte din frumusețea ei, cred. Pentru că dacă era amenajată, după aia erau și mai multe banane, cum a fost ieri, erau tot mai multe activități turistice, așa cumva e frumoasă prin faptul că e izolată. Pentru a-ți lua și tu o apă, trebuie să mergi pe vapor. Nu sunt deloc beach bar-uri, nu ai de unde să-ți iei apă. Noi am venit total nepregătiți, așa că acum mergem să luăm niște apă direct de pe vapor. Și poți să intri în vapor, acolo e plaja unde am făcut noi baie, și intri în vapor și îți cumperi chestii. Și așa este vapor aici înăuntru. Acum o să merg la Elena. Se duc și apă rece. Elena este acolo. Prinzi? Plecăm de la plaja Colochita acum către Almiros, o distanță de jumătate de oră cu mașina. Creta oricum este cea mai mare insulă grecească și vă recomand neapărat să vă închiriați mașină și să aveți grijă la drumurile astea care sunt tot timpul pietruite și neamenajate și așa sălbatice. Ăsta e drumul pe care am venit, foarte frumos, este extrem de scenic, o bucată de Grecie deosebită. Vreau să vă spun că partea asta din Creta este foarte puțin cunoscută, sincer, față de Heraclion, Rethymno, Hania. Foarte mulți oameni aleg acele destinații, așa cum și noi am mers prima oară, dar genul acesta de loc mi se pare potrivit, mai ales pentru familiile cu copii. Nu neapărat plaja asta, că v-am zis, a fost destul de challenging să ajungem acolo, dar zona în sine mi se pare foarte liniștită. Mai sunt și zone cu petreceri, parcă prin Malia, așa, era un orășel, un sătuc, unde era mai sălbatic. Și ăsta e drumul, vedeți ce frumos e, e superb.
Am ajuns la Almiros Beach, o plajă cu beach bar. Deja sunt foarte fericită de ceea ce văd. Absolut superbă. Wow! Cred că aici o să stăm tot restul zilei. Este minunată apa. Wow! Superb! Am găsit și șezlonguri. Să vedem cât o să coste acum. S-au eliberat astea din față. Zici să le luăm pe astea din față? Hai că merită. Câteva ore mai târziu n-a venit nimeni să ne ceară bani pe șezlonguri. Deci am găsit prima plajă cu șezlonguri gratuite. Am venit la ora 1:30 aici, deci ar fi fost clar momentul să ne ceară bani, dar absolut nimeni nu a venit. Top. Este și weekend. Top. De asemenea, am văzut niște oameni care mâncau pe plajă și i-am rugat dacă ne zic și nouă de unde și-au luat. Și am avut noroc chiar să fie greci și au dat comandă, au sunat ei la telefon și au vorbit. Și o să ne aducă și nouă acum niște gyros. S-a dus Andrei cu domnul ca să întâlnească curierul pe plajă. Și 5 euro gyrosul și au și zis că este bun. Deci aștept cu interes. Apa și berea, da? 7,20 euro? Da. Ia să vedem. A venit comanda. Cât a costat? Ia să vedem. 15 euro. 15 euro. Ce înseamnă să te ajute grecii, vezi? Ia. Dă-i, Andrei. Don't be shy, Andrei. Don't be shy. Ia. Am emoții. Pe 2 gyros cu de la chicken skewers, sunt ca niște, eu le zic, frigărui de pui. Au costat cu cartofi și tzatziki, adică tzatziki, au costat toate 15 euro. Spuneți voi că nu este combinație. Ne-au ajutat oamenii ăștia de pe plajă, fantastic. Este în top gyros-uri mâncate de mine în această viață. Este foarte, foarte bun. Să începem. A început să bată puțin vântul. Vreau să vă spun că n-am plătit parcare la niciuna din aceste plaje. Ne-am simțit foarte bine aici la Almiros. Nu degeaba vin greci aici, localnicii. Este super tare și mai ales este o plajă perfectă pentru familiile cu copii, pentru că este foarte întinsă pășia de apă care are o înălțime mică. De exemplu, acum, la adâncimea aceasta, încă este până la glezne, ceea ce o face perfectă pentru familiile cu copii. O să-i dau o notă de 9,5 pentru că ieri la Vulis mai era și peisajul așa mai spectaculos, dar este o plajă foarte bună, ne-am simțit super aici. Am fost cazați la Perla Apartments, numai că noi n-am avut apartamentele astea cu fața spre mare, așa m-am gândit, dar le-am rezervat pe cele cu priveliștea pe lateral. Oricum, a fost o cazare ok, i-aș da cam nota 8, nu mi-a plăcut faptul că mirosea foarte tare a bătrân și a canalizare. Dar în rest a fost ok, foarte, foarte bine echipat. Asta a salvat foarte mult cazarea. Și acum, după o zi întreagă de mers la plajă, după ce am mâncat gyros pe plajă, am avut chiar surpriza plăcută, v-am zis, în vacanța asta să descoperim că și-a păstrat Creta prețurile mai mici față de celelalte insule pe care noi le-am vizitat. Față de cum a fost în Rhodos sau cum a fost în Skiathos, aici deja am putut să găsim mâncare accesibilă pe plajă, am putut să ne bucurăm de un gyros așa clasic, autentic și de asemenea ne-am simțit foarte bine. În seara aceasta mergem să descoperim orașul Ayios Nikolaos. Este unul dintre cele 4 orașe principale din Creta. Este un oraș tare frumos, estetic și o să vedeți că are așa un pic din aliura aia de port venețian, așa cum are și Hania. Un oraș perfect dacă sunteți o familie sau dacă urmează să veniți aici pentru a vă relaxa. Haideți să vedeți. Cazarea este foarte bine localizată. Sunt foarte multe supermarketuri prin zonă, restaurante, chiar și farmacie și de asemenea este și plaja aproape. Este chiar în fața cazării, este o plajă cu pietricele, dar mai este una cu nisip un pic mai încolo de mers.
Este și aproape de port, adică înțeleg de ce are nota așa de mare. Când am intrat am fost foarte dezamăgită că mirosea urât, dar așa sunt apartamentele astea în blocuri mai vechi, așa se întâmplă. Oh, ce a pus frumos! Am avut nevoie de foarte puțin bani cash la noi. Noi am venit pregătiți, eram obișnuiți ca de multe ori la șezlonguri să nu putem plăti cu cardul, dar aici am putut să plătim și de asemenea au fost și momente în care nu am plătit deloc șezlongul, cum a fost astăzi la plajă, ceea ce ne-a surprins, nici nu mi-amintesc ultima oară când am fost la o plajă în Grecia fără să plătești șezlongul, adică deloc. Hai să vedeți atmosfera din oraș. Ia uitați un tower, ce mișto ai făcut! Câteva minute am ajuns în port. Este un port foarte similar, cel puțin așa mi-amintește mie, de cel din Hania. Hania este orașul unde am aterizat noi prima oară când am fost în Creta. La vremea aceea zbura Wizz Air către Hania și, da, așa e, zbura Blue Air, așa e. Și zbura doar dus, pentru că la întoarcere ne-a lăsat acolo, pentru că au intrat în faliment. Asta e genul ăla de poveste pe care o aveam înainte să ne apucăm de a face content, de a face vlog ca lumea. Doar ne mai spuneam așa, puțin poveștile pe internet, dar foarte puțin și timid. Golden Hour looks good. Este foarte animat și seara. Ne-am plimbat aseară pe aici și e cu totul altfel atmosfera, dar în continuare foarte frumoasă. Absolut superb. Și nici nu e la fel de aglomerat, vedeți? Asta este o mare diferență. Măi, e o stațiune foarte frumoasă. Te simți foarte bine, foarte relaxat. Și în siguranță, ne-am plimbat toată seara, azi noapte, bine. Eu personal nu am mers undeva în Grecia unde să nu mă simt în siguranță. Un pic în Atena câteodată, dar rar și atunci. Genul acesta de... Thank you so much. Genul acesta de peisaj este absolut divin și e un fel de lac, așa, o continuare a mării aici, în mijlocul orașului. E foarte frumos. Foarte frumos. Să vedem și noi unde mâncăm în seara asta. Aș vrea să mâncăm ceva pe bază de pește. Dar ceva ca lumea. Este nebunie cu fotbalul. Tot vedem oameni îmbrăcați cu Haaland, cu tricou Norvegiei. Sincer, n-am mai văzut niciodată înainte de campionatul ăsta să fie tricou Norvegiei purtat de oameni. Vedeam mereu, mă rog. Clasic. Participă. Da? Când ai ieșit din grupe, în ultimii ani, nu știu exact. Ia e mai mare pisica decât el. Îl bate pisica dacă se pune. A fost câteva zile chiar perfecte aici, în ideea în care, nu știu, a fost vremea foarte bună, a fost foarte plăcut și v-am zis, nu e la fel de aglomerat așa să ai sentimentul acela că nu încapi. Adică este frumos și plăcut, chiar dacă este mijlocul verii, în weekend, tot ai spațiu, tot ai loc. Mi se pare așa o zonă mai puțin exploatată decât Hania. Și asta este străduța de shopping. E așa un cartier drăguț turistic, plin cu tot felul de magazinași și de suveniruri, de înghețată. Am ajuns la Carnagio, stau oamenii la coadă pentru că are 10.000 de review-uri și nota 4,7, deci... Mamă, ce agitații! Ce coadă! Wow! 10.000 de review-uri pozitive, asta ți-aduc? Da? Casă mare la Carnagio. Noroc! Noroc! Primul mitos pe anul ăsta, nu? Primul mitos. Adevărat. Cred că am stat la coadă aproximativ 10 minute. Partea bună este că am primit o masă foarte bună. Suntem așa mai la margine și foarte relaxat. Porție de caracatiță la grătar 13 euro, creveți 12 euro. De asemenea avem aici fried squid, care mi-e place foarte mult, 11,5 euro.
Avem aici la început tzatziki, 6 euro. Eu vreau să încercăm o combinație la început. Sortiment combinat de tzatziki cu chirocafteri și cu icre. Costă toate 14,5 euro. Și mi se par foarte bune prețurile aici la Carnagio. Ne-au adus ceva din partea casei, dar nu sunt curioasă să gust. Și asta ne-am comandat. Ăștia sunt calamarii. Aici avem niște meze să încercăm. Cu peștișori mici și o salată de frunze. Arată super bine. Cred că o să dăm în jur de 40 de lei pe masă, o să vă zic la final. Euro am vrut să zic. Și din partea casei, totalul a fost de 55 de euro, am lăsat noi tips, a fost foarte bun. Chiar a fost super. Bună dimineața! Astăzi la ora 5 plecăm înapoi spre casă. Este ultima noastră dimineață în Creta, cel puțin anul acesta, și vreau să vă spun că ne-am luptat foarte mult cu această mașinărie. Ieri nu se închidea deloc, astăzi nu se deschidea celălalt ochi. În orice caz, ne-am pregătit aici măslinele, ne-am luat de ieri. Și iaurtul ăsta, care pentru mine este vis. Deci când ajung în Grecia, de fiecare dată profit și îl cumpăr. Plus ne-a mai rămas de acum 2 zile că ne-am luat la noi acasă niște suvlachii, pentru că nu mai puteam. Și o să încălzim și asta ca să mâncăm și să fie o masă top. Not bad. Poftă bună. Bate vântul rău de tot și nu-mi place chiar deloc. Străduța asta pe care am fost noi cazați este foarte aglomerată. Abia am găsit loc de parcare, dar am reușit totuși în fiecare zi să găsim, dar este foarte aglomerată. Mai ales că este cea care duce către port și către centru, unde este lacul ăla super pe care vi l-am arătat ieri. Am găsit rachi până la urmă. Am fost la Vulisma, nu ne-am luat telefoanele, dar mai bine că nu am captat imaginile astea pentru că m-a durut sufletul să văd așa plaja. Era plină de plastic, era plină de mizerie. Nu știu ce s-a întâmplat în 2 zile, pentru că acum 2 zile când am fost noi era super curată. Acum erau și foarte mari valurile, poate au adus valurile așa mizeria, dar erau plastice, adică nu erau alge, erau în sine murdării, plastic, era foarte mult. Nu știu, am fost foarte dezamăgită. Mergem acum către aeroport. În concluzie, ni s-a părut Creta o insulă foarte frumoasă, ca prima oară. De data aceasta am descoperit locuri mult mai ușor accesibile, foarte relaxate, foarte ieftine. La plaja respectivă la care am fost ieri, v-am zis, nici măcar n-am plătit șezlong. Am găsit plaje superbe. Mi s-au părut prețurile decente, adică mult mai mici chiar decât anul trecut în Skiathos, sau nu, acum 2 ani cred că am fost în Skiathos, acum 3 ani în Rhodos. Anul trecut am fost în Naxos și în Paros și deși erau ieftine și acolo când mergeai în sine în oraș, totuși costa drumul până ajungeai acolo cu feribotul, adică mi se pare foarte accesibil și ca preț ca să ajungi aici și să stai și să mănânci, mi se pare o opțiune foarte bună. Chiar da, acum mergem la aeroport. Totul bine și cu predarea mașinii, chiar îi recomandăm, a fost super, mașina foarte bună și eu de asemenea vă mulțumesc încă o dată că v-ați uitat la vlogul nostru și revenim de săptămâna următoare cu vlogurile din Peru. O să fie chiar episodul cu Machu Picchu. Mamă, deci este foarte aglomerat aici la aeroport, foarte aglomerat. Absolut nebunie în acest aeroport. 2 euros în aeroport, 7 euro bucata, dar este foarte aglomerat aici, n-ai unde să mănânci, mâncăm în picioare, o să mâncăm aici. Deci am... am crezut că am mânat, dar era Cracovia. A fost groaznic în acest aeroport. Stăm în soare, la 50 de grade cred că sunt afară și nu ne lasă să intrăm și nu mai zbor cu Wiz. Nu e, mă, își bat joc de noi. Restul oamenilor stau la umbră, noi stăm numai la soare, full. Sunt așa de overly stimulated că mi-e rău fizic. Greu a fost să mai ajungem în avionul ăsta. A zis că o să revină temperatura la normal, pentru că nu le merge aerul momentan. European summer, European summer.
Bye!